Astăzi ne vom antrena cu domnul Remu Seredeu și Andu Lungu. Dacă eu pun greutăți ca lumea, mă faci de râs cu asta, mie pui pe YouTube 50 de kg. Bine ați venit la un nou vlog, Anabolic Team. Astăzi avem invitat special de antrenament pe Remus, pe care îl deja știți din vlogul anterior, și pe domnul Andu Lungu. Azi dăm un antrenament hard de picioare, împreună cu colegul meu Leo. O să vedeți că o să fie un antrenament pe cinste. Azi facem doar quadriceps. Partea din... Eu am așa o tendință să mă duc spre cameră. Da. Îmi place. Primul exercițiu de azi, extensii pentru quadriceps. Primul o să fie încălzire, 20-30 de repetări și pe urmă o să creștem greutatea progresiv. Să facem 4-5 serii, în funcție de cum e încălzit. Anul ăsta încă mă ocup de culturism, anul viitor în Ericsson. Eu sunt de părere că la picioare, la grupe mari de mușchi, că spune mult mai ok cu 250 repetări decât cu 7 repetări. Pieptul, brațul, umerii, e ok așa până 10 repetări, dar grupe mari, cum în spate și cum în piciorul, cel puțin mie cu număr de 10, 12, chiar 5 repetări spune mai bine. Nu neapărat de suplementație sau de bună de alimentație. Un mușchi mare duce mai mult. Dăm așa, dăm așa 20, fiecare de o parte, de 2 ori. Haide. Ia! Facem al doilea exercițiu
presă, o priză puțin mai joasă, țin de partea din față. Mai punem ceva. Stai că eu pun greutăți ca lumea, mă faci de râs cu asta, mie pui pe YouTube 50 de kg. În continuu punem. În continuu punem. Da? 525 plus presa aproape 600. Hai să mă rog, nu? Da. Ultima serie la presă, 6 de kilograme. Hai, dă-i! Hai, dă-i tare, dă-i tare! Și a fost ok, dar nu a fost. Nu-ți mulțumim, să mă așa. Bea aștept, bea aștept. Le mănânc. Vezi că e grea, să ai grijă. O să vezi și tu, dacă e foarte grea. Nu mă. Nu te dai, da, hai. Și. Lejer. Lejer, hai. Tare. Și. 3, merge. Hai. 4, bravo, continuă. 5, bravo, continuă. Dă-i că merge. Hai, bro, hai. Și. Continuă, merge. Și. Alo! Hai că merge. Bravo, și. Hai, atai. Bravo. Bine, acolo avantajul nu pot să cumpăr o lisus, nu? Neapărat. Când da, dacă veți face nebula, cu mehar. Deci să fie și Nebula îmi place. și nu poți să-mi dai picioare. Hai! 3, 2, 1 și... Bravo, Andrei, hai, tare! Și împinge! Merge. Bravo! Bravo, hai că mai poți, hai! Tare! Hai, scoate maxim, hai! Bravo! Hardcore. Da. Ce bine. Hai, nu știu, am fac. Tare! Lasă-o, lasă-o. 3, 4, 5, lasă-o, 6. Hai că merge, hai, tare! 802, hai. 9, Mai merge, hai! 10, bravo. E ok.
Următorul exercițiu să fie hex squat. O să-i dăm tot așa, pe 4-5 serii. Una de încălzire. Aparatul ăla de acolo. Baft. Cine? Andrew, cine? Ăla am comentat meciurile mie, Nerisa. Da? Da? Rolly, hex squat-ul ăsta e unul dintre cele mai grele hex squat-uri. E hex squat-ul care îl folosea Dorian Yates când se pregătea pentru Olimpia. De-aia nu încărcăm cu greutate foarte, foarte mare, pentru că așa îl simți de parcă ai trage o sanie pe fier, pe deal în sus. E foarte, foarte hard. Cine nu l-a testat până acum, zice că ne antrenăm cu greutăți foarte ușoare. Dar aparatul în sine e foarte greu și are punctul ăla jos, mort, în care dacă nu ai un impuls, rămâi acolo jos, efectiv. Hai, îi dăm bătaie. Tare, hai! Hai! Sus, foarte merge singur! Bujă! Bravo! Sus! Hai! Și! Sus! Hai! Două de 20! Una! Hai! Sus! Hai că mergem, vezi! Și! Continuă! Până jos, bravo, și încet și continuă, hai! Pompează, dă-i, tare! Hai, omoară! Omoară! Hai încă una, hai, tare! Și, tu ești, bravo! Continuă, hai! Sus! Bravo! Hai, până la capăt, hai! Hai că merge, și sus, să încet, hai! Continuă! Sus! Bine! Bravo! Haide, mă! Criminal! Criminal! Hai! Sus! Una, lejer! Și două! Bravo! Hai, Leo! Trezire! Două dată! Sus, că merge! Hai! Continuă! Și! Tare! Hai, bro! Hai că merge! Și! Bravo! Hai! Continuă! Și! Hai! Sus! Pompează! L-am ținut! Și! Hai, tare! Hai, Leo, hai! Bun, jos! Continuă, hai! Hai, tare, hai! Una! Pentru tine faci, hai! 3 capsule, hai! Hai, continuă încă 3! Și! Luptă! Una! Încă două, Leo, încă două! Hai! Bravo! Bine, mă, bravo! Reacție, Leo? Criminal! Bun! Deci una. Da, una. Da, Hai. Hai. Tare, Andrei, hai! Hai. Hop! Hai să poți! Sus! Una! Bravo! Două! Trei! Hai că e a ta! Hai, tare! 5! Haide! 6! Hai că ești un spartan, hai!
Omoară! 7, haide, încă una. Nu, stai jos. Una. 2. Bravo, bravo, hai! Tare! 3. Da, Maxi! 4. Hai, că nu doare! 5. Că durerea, prieten, hai, dai! Tare! Jos. Ia jos. Dai tare, hai! Acum contează, acum contează! Hai că ești tare, hai că pot! Pot! Pot, hai că pot! Hai. Sus! Claudia, hai! Sus! Bravo! Mai merge, nu renunța! Hai, hai! Tare, hai. Tare, sigur! Bravo! Hai de 2. Bă, mă simt foarte bine, doar că, cum am spus înainte, să fac ultima serie cu drop set, unde e suporte hard. Ei! Ei! Singur. Ei! Hai, singur, hai, că ușor, hai, bravo! Jos! 2. Bravo, tare, hai! Jos. 2. Bravo! Scot. Să facem priza pe umeri, față, ca să cadă toată greutatea pe coapsă. Exemplu, îl avem pe Leo care face câteva repetări, încet, controlat, până jos și pe pozitiv are ușoară explozie. Leo execută în momentul ăsta foarte corect. Dacă o să luați din spate, fetelor o să fiți invidioase. Acum, că nu face văzere. Am să ce puteți. Hai cu mine, Andrei. Hai, hai. Suntem la ultima serie. Antrenamentul se sfârșește imediat. Suntem rupți și eu și Leo. Puteți să uitați și la Leo. Leo, fă cu mâna la băieți. Hai să-mi fac cu mâna. Abia aștept următorul antrenament de picioare. Stai aici lângă mine. Hai. Tare.
Faină. Faină. Ăsta a fost vlogul cu numărul 5, în care am avut invitați pe Remus Heredeu și pe Sandu Lungu. Am terminat. Antrenamentul a fost un antrenament foarte greu, hardcore. Leo și cu Remus poate să confirme chestia asta. Un antrenament de picioare, care am făcut 5 exerciții, extensii, o presă, hex squat și power squat și gambe. Cu asta am început. Un antrenament pe cinste. Vă așteptăm și la următoarele vloguri. Share and like și subscribe pe pagina noastră. Ne vedem! Bye!